Sunt Ovidiu, locuiesc în Mincești și ideea mea de afacere este extrasă din una din ideile lui Dumnezeu de a ne trăi creștinismul și este despre a face din orfani fii și fiice. Este foarte important pentru noi să înțelegem acest lucru, pentru că practic vine din inima lui Dumnezeu aceea de a avea grijă de orfani. Și mai ales aș vrea să vorbim despre familiile care adoptă. Și noi, practic, ceea ce dorim să facem eu și soția, este de a face încă o locație care se va ocupa intenționat de familiile adoptive, oferind servicii adaptate nevoilor acestor familii extraordinare. Deci, cu alte cuvinte, Căsuța din Pădure este oaza în care familiile adoptive sunt răsfățate și încurajate în misiunea lor specială de a face din orfani fii și fiice. Cum facem asta? Prin diverse jocuri, diverse activități și multe altele. Practic, vreau să vă spun puțin de unde a plecat ideea. Eu și soția mea avem 3 copii biologici și în urmă cu un an de zile, aproape un an, în noiembrie, am adus în familia noastră o fetiță pe nume Antonia. Este practic o fetiță abandonată, care părinții au zis că nu o pot întreține. Asta pentru că era, să zic, defectă. Deci, practic, ea are microcefalie, nu vede, nu aude, dar are un zâmbet care ne-a cucerit din primul moment. Un copil abandonat, practic, a fost modul lui Dumnezeu de a schimba mințile noastre, inimile noastre, în așa fel încât am vrea să creăm ceva, un context, un loc, o oază, prin care și alte familii să vină și să se bucure de ceea ce a lucrat Dumnezeu în viețile lor. Și nu știu câți ne-am întrebat cum își petrec vacanțele sau unele din vacanțele pe care le au familiile care adoptă. Nu știu cum se simt ele în vacanță, cât de bine sunt văzute, cât de atent sunt îngrijite de cei la care ei merg. Și practic noi asta vrem să facem. Am vrea să creăm un context primitor și prietenos. Care este piața? Dacă știți, cunoașteți Alianța România Fără Orfani, în România sunt undeva la 50.000 de copii părăsiți și undeva de vreo 10 ani încoace doar 1.000 de familii adoptă. Asta îmi spune că ne dorim să crească, dar deocamdată ne referim la o piață de 1.000 de familii care practic adoptă și au nevoie de încă un loc în care să se bucure împreună cu familia. Pilonii pe care vrem să construim afacerea sunt următorii: servicii de calitate, investiție prin perspectiva eternității, parteneriate strategice, pentru că nu o să putem să facem asta singuri, iar soluții adaptate. Nu întotdeauna copiii care vin în familiile respective sunt din prima copii fără niciun fel de problemă și au nevoie să se bucure de ceea ce fac și în același timp să se bucure de familia în care au venit. Deci, practic, noi vrem să construim o căbănuță și vrem să facem și un par de distracție care să-i ajute să se bucure și să plece de acolo foarte, foarte bucurești. În privința competiției, sunt câteva, din ce m-am interesat eu, organizații care fac astfel de lucruri și ar fi bine să mai existe și altele. Ar fi bine ca să fie mult mai multe contexte în care familiile să vină, măcar o dată pe an, să se bucure de vacanță și acolo împreună cu copiii să fie o influență și pentru cei din jur. De ce spun asta? Pentru că noi poate facem prea puțin în a încuraja pe alte familii să adopte, dar eu cred că cea mai bună reclamă pentru ca acești copii să ajungă în familie sunt familiile adoptive de succes. Și cum pot fi de succes dacă ei nu reușesc să ajungă în contexte în care se bucure și apoi să fie văzute și oamenii să-i vadă că pot face mai departe. Ca parteneri vrem să avem strategici ARFO, vrem de asemenea să avem
parteneri, oameni de afaceri care vor investi alături de noi în acest proiect. Vrem să avem parteneri de afaceri lideri, de voluntari, deci nu am vrea să fim singuri acolo, pe lângă familia noastră care vrea să investească. Vrem să mai avem un administrator, un bucătar și boardul care ne va ajuta să luăm decizii majore. Avem nevoie de persoană cu experiență care să ne ajute ca acest plan, care este doar o idee, să o ducem să fie sustenabilă și să o și implementăm. Avem nevoie de un board și aici chiar v-aș ruga să vă implicați ca să nu luăm decizii greșite în ceea ce vrem să facem și investitori care să preia partea financiară până când acest proiect o să meargă pe picioarele lui. Mulțumesc!